Haide să vă arăt urșilor cu ce am sărbătorit în weekend după ce am filmat sâmbătă. Ia uite, ți-am mâncat toată cutia asta singur de mini brownies de la Lidl. Foarte, foarte bună. 8 bucăți, 240 de grame. Haide să vedem câte calorii a avut. Ia uitați aici, 30 de grame, vedeți? O bucată, adică 129 de calorii. 130 de calorii o bucățică din aia și au fost 8. Deci 100 de grame, 430 de calorii. Și are, cât am zis că are? 240 de grame. Mamă, mamă, deci au fost peste 1000 de calorii aici. Într-o din asta și am mâncat-o foarte ușor, credeți-mă. Într-o oră n-am avut ce. Sunt o bucățele din alea așa micuțe, două guri și ai terminat bucata. Dacă mă urmăriți pe Instagram și pe Facebook, știați deja lucrul acesta, pentru că acolo la story-uri postez ce mănânc și în weekend, așa că dați-mi un follow și pe Instagram și pe Facebook la Miere TVO. Și am mai sărbătorit cu o porție mare de cartofi prăjiți, cu sos de usturoi de la KFC, cu ketchup și cu niște pulpe de pui. A fost delicios. Cartofii aia au fost delicioși. Și cu sosul ăla de la KFC și cu ketchup. Deci ceva extraordinar. Mi-am făcut poftele weekendul acesta. Am mâncat tot ce am vrut eu. Am mâncat și dulciuri. Am mâncat și cartofi prăjiți și sosuri de usturoi cu maioneză. Chestii care au foarte multe calorii. Cu toate că ați văzut că am mâncat dulciuri săptămâna trecută, mănânc în fiecare zi dulciuri, adică nu este problema de lucrul acesta. Dar am început să am pofte din ce în ce mai mari pentru că slăbesc din ce în ce mai mult. V-am mai spus și în alte clipuri, cu cât slăbești mai mult și cu cât grăbești slăbirea, pentru că eu acum cam grăbesc slăbirea, vă dați seama, 1 kg, 100 pe săptămână e destul de mult. Cu cât slăbești mai mult, cu atât ai pofte mai mari și corpul își cere, da? Și faci alegeri neinspirate. În loc să mănânc mai multe lucruri care sunt bune, să mănânc mai multă mâncare sănătoasă, am mâncat prostii, pentru că asta este. Cresc poftele. În momentul în care slăbești foarte mult, poftele cresc. Și ți este din ce în ce mai greu să te abții. De aceea vă recomand să nu grăbiți slăbirea niciodată. Și ați văzut că mănânc foarte mult. Adică unii pot spune că mănânc foarte mult. Și cu toate astea, eu vă spun că mănânc puțin. Din moment ce slăbesc 1 kg 100 pe săptămână, fraților, înseamnă că am mâncat mai puțin, am mâncat foarte puțin față de cât îmi trebuie mie și față de cât efort fac eu zilnic. Nu contează că ție ți se pare că eu mănânc mult, atât timp cât slăbesc atât de mult, e clar că am mâncat prea puțin și când mănânci prea puțin, asta se întâmplă. Poftele îți răscolesc mintea și nu mai poți să te abții. Am mai mâncat și niște ciocolate din alea de-a lui taică-meu din Bulgaria, care mi le-a dus din Bulgaria, deși nu-mi plac. M-am trezit sâmbătă noapte, m-am trezit să mănânc ciocolată, vă dați seama. M-am trezit la ora 5 de dimineață și mi-era poftă de ciocolată și am mâncat vreo 3-4 bucățele din alea de ciocolată. Și ieri am mâncat drăciile astea, duminică, da? Am mâncat drăciile astea de brownies. Și am observat că nici nu mai mă odihnesc foarte bine. Nu mai pot să dorm 8-9 ore pe noapte. Somnul este afectat. În momentul în care am început să slăbesc atât de mult în fiecare săptămână, deja se simte la somn. Nu mai mă odihnesc atât de bine. Și chiar o să fac un clip despre lucrul acesta. Bine, dacă vedeți acest clip, probabil că voi deja ați văzut și clipul respectiv, pentru că am văzut o transformare a Reigns Fitness Academy și vreau să fac un clip despre el și despre cum abordează transformarea lui și să vă dau mai multe sfaturi în legătură cu slăbitul ăsta prea brusc, cu slăbirea asta agresivă. FIFA american ca la Hollywood. Ce mai contează unde sunt născut? Care old school, suntem new school. Ăștia vei ca tine, nu prea sunt cool. Păi de ce mă faci, frate, mi să te înjuri? Când te văd cu pantalone rupt, țin cur. Când termin cu tine, vine clar smurdul. Ca într-un film prost de la Hollywood. Trăiesc FIFA american ca la Hollywood. Ce mai contează unde sunt născut? Care old school, suntem new school. Ăștia vei ca tine, nu prea sunt cool. Păi de ce mă faci, frate, mi să te înjuri? Când te văd cu pantalone rupt, țin cur. Când termin cu tine, vine clar smurdul. Ca într-un film prost de la Hollywood.